Bună dimineața! Bună dimineața! Cu ce vă pot ajuta? Am venit să depun actele pentru cetățenia română. Îmi dați actele, vă rog? Sigur, poftiți! Știți românește? Mă descurc. Cum mă cheamă? Mă cheamă Sinem Sakar. Unde și în ce an v-ați născut? M-am născut în Ankara în anul 1983. Ce profesie aveți? Sunt asistentă la spital. Mai trăiesc bunicii? Bunicul a decedat, dar bunica mai trăiește. Ați fost vreodată în România? Da, am fost în România anul trecut și am vizitat multe locuri frumoase. Ce orașe ați vizitat? Am fost în București, Sibiu, Brașov și Sighișoara. Video și un zăghiti se bea